Bun găsit, dragi telespectatori, la o nouă ediție a emisiunii Lumina Creștinului. Vă propun în această ediție să discutăm despre cartea care este cea mai răspândită în lume, și anume Sfânta Scriptură. Sfânta Scriptură pentru oamenii de astăzi. Mai citesc oamenii Scriptura, o mai ascultă, o mai cercetează. Vom încerca să deslușim lucrurile acestea în această emisiune, precum și alte amănunte despre Scriptură, cu invitatul care îl avem în emisiune, Părintele Eduard Patrașcu, responsabil al Oficiului pentru Pastorația Biblică. Bine ați venit, Părinte, în emisiune. Bine v-am regăsit. Am mai făcut o emisiune despre Sfânta Scriptură în 2013, când s-a lansat noua traducere a Sfintei Scripturi în Biserica Romano-Catolică. Recent au apărut două formate ale acelei traduceri, un format mai mare, accesibil pentru credincioși, Biblia, și este în două culori, negru cu roșu. De asemenea, un format mai mic pentru tineri, bănuiesc, pentru adolescenți. Despre aceste formate aș dori să vă întreb, Biblia mai mare și Biblia mai mică, cui se adresează și vorbiți-ne un pic despre ele. Da, mă bucur să pot vorbi și cu această ocazie de aceste formate sau această nouă ediție a aceleiași text, aceleiași traduceri. Practic, când în 2013 am scos această ediție foarte mare și completă a Bibliei, deja de atunci se simțea necesitatea găsirii unei forme mai practice, mai la îndemână, pentru că aceasta este, da, este completă, are peste 3.000 de pagini, peste 3 kg ca și greutate, și este destul de incomodă, să zic așa, să poată fi purtată altundeva decât în camera de citit sau în birou. De aceea, încă de pe atunci, se pusese problema de a găsi sau a scoate niște ediții un pic mai la îndemână, un pic mai practice. Sigur, am așteptat ceva timp pentru a vedea și reacțiile care au fost din dieceză de la noi sau din țară, chiar și în afara ei. Reacții în sensul de aprecieri sau necesități de a corecta ceea ce se, dacă s-ar fi găsit ceva eror. Și de aceea am așteptat aproape 3 ani de zile până să începem sau să încep revizuirea textului. Sigur, au fost câteva lucruri pe care le-am revizuit de foarte mică natură. Probabil în 2 cazuri am intervenit să schimbăm un cuvânt sau o expresie. Ceea ce am reușit anul acesta să aducem în fața oamenilor este o ediție completă a textului biblic, însă prescurtată cât privește aparatul critic, mă refer la notele de subsol, care în ediția aceea mică de buzunar lipsește în totalitate, notele de subsol. Deci, practic, această ediție este fără note de subsol. Aceea da. Cealaltă un pic mai mare, din cele 18.500 de note câte sunt în ediția asta mare, acolo au rămas vreo 800 și ceva, pentru a face o mică diferență. La fel am prescurtat și introducerile în această ediție, în așa fel încât aceste ediții să prezinte mai degrabă textul biblic, iar cine va dori să facă referință, să înțeleagă bine, va trebui din nou să meargă la această ediție completă din 2013. Deci, noutatea în primul rând la aceste două formate e că este doar text biblic așezat, predispus altfel, dacă se poate face o comparație, dacă arătați dumneavoastră acolo, acela este pe 2 coloane, acesta este doar pe 1 coloană, această ediție. Apoi, țineți-o deschisă, o altă noutate, să spunem, în această ediție mai mică, e faptul că am introdus pe numele proprii din Biblie accente grafice pentru ca să se poată pronunța cât este posibil uniform respectivele nume. Știm că există, de exemplu, la un exemplu, unii pronunță Israel, alții pronunță Israel. Și atunci, pe baza normelor existente în limba română, am decis să punem și să marcăm și grafic accentul. De exemplu, aceasta este o noutate. O altă, să spunem, noutate
ar fi cea legată de forma de prezentare. Spus deja, este o ediție un pic mai accesibilă și textul este, este tot întreg textul biblic. Practic, aceasta se adresează specialiștilor, celor care sunt aplicați spre cercetare, sunt acolo toate notele de subsol care explică textele. Și asta cui ați dori să vă adresați? Asta, în principiu, am vrea să adresăm tuturor credincioșilor care, sau tuturor oamenilor care vor să citească textul și să-l citească în primul rând textul biblic. Sigur, ediția aceasta un pic mai mare are și caracterele un pic mai mari. Aceea este cu caractere un pic mai mici, deci cei care văd bine sau cei care folosesc ochelarii pot să acceseze. Sigur, este mult mai ușor de purtat în cape și în poșetă și în buzunar aproape aceea, doar că făcând o ediție așa de mică sau, bineînțeles că se reduce, trebuie să reduci din mărimea caracterului, altfel devine tot așa mare. Dar s-a păstrat și ultima parte, toate hărțile erau scheme grafice în Scriptura Mare. Nu am păstrat aici decât câteva hărți și câteva imagini. Nu am păstrat cronologia de acolo, din cronologia comparată, nu am păstrat-o, pentru că deveneau iarăși multe și pagini. Și s-au păstrat alb-negru. Am păstrat alb-negru de data aceasta, repet, fiind o ediție mai economică, din punct de vedere, să spunem, al accesului, al prețului, să spunem. Și în așa. Cea mică? Cea mică este același text, cât privește hărțile și partea de final, am păstrat tot așa câteva lucruri semnificative, sugestive pentru înțelegerea Scripturii. Deci, practic, acum textul este accesibil tuturor, bănuiesc că și prețurile sunt mai accesibile față de Eu evit termenul de preț, mă refer la contribuția care, în mod normal, poate fi adusă la costurile care au comportat traducerea, publicarea, tipărirea lui, transportul și toate. E o contribuție pe care credincioșii sau cei care vor să o aibă în respectiva carte o pot aduce. Este cât s-a putut de mic, ținând cont de costurile care comportă o astfel de lucrare. Dar dacă venim în 2013, când s-a lansat noua traducere, să le reamintim telespectatorilor ce aduce nouă această traducere. Practic, în Biserica Romano-Catolică au mai fost și alte traduceri, dar sunt traduceri în Biserica Ortodoxă, e apoi traducerea Cornilescu, care e cunoscută în Biserica protestantă și în bisericile neoprotestante. Ce aduce nouă această traducere față de celelalte traduceri? Bun, cât privește noutățile acestei traduceri, sunt câteva, nu foarte multe, pentru că textul biblic este cel cunoscut. Dar, în primul rând, s-a dorit ca și Biserica noastră catolică din România, în speță cea de rit romano-catolic, să aibă o traducere proprie, pentru că este absolut logic ca fiecare comunitate de credință, în funcție de sensibilitatea teologică pe care o are și nu numai, să aibă textul propriu. În al doilea rând s-a urmărit ca traducerea să țină cont de ultimele norme științifice la nivel de traductologie și de limbă română și ultimele descoperiri, bineînțeles, arheologico-istorice în domeniul Bibliei, s-a dorit să țină cont de lucrurile acestea. Apoi s-a dorit să fie tradus într-o limbă română cât mai actuală posibilă. De ce? Pentru că limba evoluează, pentru că limba asimilează mulți termeni care nu de puține ori se dovedesc a fi mult mai potriviți pentru anumiți termeni din limbile, să spunem, respective. Apoi, sigur, și în ultimul rând, s-a dorit să fie o traducere, și asta era primul criteriu, din limbile, așa numite limbi originale în care au fost scrise textele biblice. Lucru care nu fusese încă făcut, pentru că celelalte traducere, fie din Biserica Ortodoxă, chiar și traducerile din, dacă ne gândim la Biblia de la Blaj, în 1795, n-a fost făcută din Biserica Greco-Catolică. Biserica Greco-Catolică nu fusese făcută pe textul ebraic, de exemplu, ci după Septuaginta, adică după acea traducere din secolul III, înainte de Hristos, a textului, unui text mai vechi ebraic. Deci, primul principiu a fost acesta, sau primul scop, să traducem din limbile originale. Este indicația Conciliului Vatican al II-lea și apoi a diferitor la celelalte documente pe care comisiile pontificale
sau dicastele de la Vatican le-au propus bisericii noastre ca reper pentru traducerea Sfintei Scripturii. Practic, Vechiul Testament s-a tradus din limba ebraică și anumite cărți care erau scrise în limba greacă, iar Noul Testament din limba greacă. Sigur, în principiu, în principal, Vechiul Testament este scris în limba ebraică, dar sunt și câteva fragmente care ne-au ajuns numai în limba aramaică, aceasta fiind o dezvoltare mai recentă a limbii ebraice, un dialect, să zic așa, al limbii ebraice. Și apoi sunt câteva cărți care au fost traduse din limba... Aici am un text în limba ebraică. Cam așa arată. Este un text critic, cu aparat critic dedesubt, în lateral. Este, să spunem, ceea ce se numește astăzi text critic, adică un text care s-a conturat pe baza cercetărilor făcute de specialiștii din diferitele, să spunem, confesiuni creștine, catolici, ortodoxi, protestanți, și care au cercetat papirusurile, fragmentele vechi care au fost descoperite și au ajuns la un text, să spunem, critic, adică acceptat de toți, ca fiind text de referință pentru traductologie. Iar în partea asta aveți un text... Acolo este textul limba greacă, pentru Noul Testament, din nou text de referință pentru cei care vor să traducă Biblia sau Noul Testament. Se poate vedea și acolo aparatul critic, în subsol, în lateral. Sunt instrumentele indispensabile pentru o traducere modernă a Bibliei, în orice limbă s-ar face ea. Deci o traducere din limbele originale. În afară de dumneavoastră care ați lucrat la traducere, cine a mai lucrat? Eu am preluat într-un fel munca început de alții. Preluat și am introdus o metodologie, să spunem, proaspătă, pentru că tocmai mă întorsesem de la aceste studii. Dar proiectul este început înainte de anii 90, sau mai exact în 1991, început de Părintele Alois Bulai, cu care de altfel am și completat lucrarea, și de Părintele Anton Budău, care apoi a murit în 1995. Am mai încercat această lucrare împreună cu Părintele Iosif Antile, Părintele Alois Bulai și Părintele Iosif Antile, dar dânsul apoi s-a întors la doctorat și am preluat eu din 2008 împreună cu Părintele Bulai, de fapt reluând de la primele capitole din Geneză și reparcurgând tot ceea ce fusese deja tradus pe fragmente sau pe bucăți din Noul Testament și din Psalmi. Ideea era de a da o metodologie coerentă întregii traduceri și de aceea am preferat să reluăm totul de la capăt. Dar mai este citită astăzi Sfânta Scriptură? E bine că avem o grămadă de ediții mari, mici, există și în Biserica Ortodoxă și în bisericile protestante. Și înainte de a răspunde la întrebare, vreau să-i anunț pe telespectatori că vor derula imagini legate de Sfânta Scriptură, de înțelegerea Sfintei Scripturi. Colegii mei din regie vor pune asemenea imagini și, de asemenea, legate de oficiul dumneavoastră de pastorație biblică, de activitatea dumneavoastră despre care vom vorbi. Așadar, mai e citită astăzi Scriptura? Mie nu-mi place în general să răspund folosind numere, dar uneori numerele sunt indicative. Pot să vă spun că da, se citește Biblia și se citește chiar tare de tot. Și vă dau niște numere. Ediția din 2013 a fost tipărită în 5.000 de exemplare, epuizată în 2 ani și jumătate. Ediția de anul acesta a fost tipărită într-o primă tranșă de 5.000, care s-a epuizat într-o lună și jumătate, atenție, într-o lună și jumătate 5.000 de exemplare am dat. A trebuit să mai fac încă o ediție, am mai făcut încă 5.000, din care 2.000 s-au dat deja. Deci noi vorbim de 12.000 de Biblii date în ediția aceasta pentru nu numai credincioși catolici, ortodoxi și protestanți. În afară de aceasta, am creat acel site Biblia Catolică pe care încet încet am schimbat și modalitatea de prezentare, precum și aplicațiile pentru calculator și pentru telefonul mobil. Vreau să vă spun din nou numere. Din 2013, când am făcut site-ul acela, Biblia Catolică, site-ul bibliacatolica.ro, a fost accesată undeva de 120.000 de IP-uri diferite. Am creat un motor de contorizare care să numere IP-urile, nu numărul de accesări. Imaginați-vă că dacă lăsam numărul de accesări, depășeam
câteva milioane. Adică și... persoanele care intră. Da, IP-urile, exact. IP-urile. Apoi, dacă o persoană accesează într-o săptămână sau într-o lună de 15 ori, apare o singură, dată. Apoi, aplicația pe telefonul mobil a fost descărcată de câteva milioane de persoane. Deci noi avem, eu am un raport în fiecare an la 31 decembrie din partea celor care au creat aplicația și sunt câteva milioane. Nu îmi vine în minte acum câte milioane sunt. De asemenea și pentru programul de pe calculator. Mi se pare că sunt niște cifre destul de mari. Sunt într-adevăr, eu n-aș vrea să vă contrazic și cu privire la Scriptura, însă una este să o cumpere lumea și alta este să o citească. E posibil să o pună în bibliotecă, să spună că au o carte interesantă în bibliotecă. De altfel, mi-amintesc că acum câțiva ani s-a făcut un sondaj în rândul românilor cu privire la citirea Scripturii, dar și cu privire la alte lucruri legate de credință și nu prea a reieșit un scor bun. E adevărat, sigur, e adevărat. Cifrele acestea ar putea fi contrazise de acest sondaj. Dar eu vă spun că și eu și ceilalți colaborator din cadrul Oficiului pentru Pastorația Biblică sau din cadrul departamentului, zi de zi primim, să nu zic, zeci de mail-uri sau de telefoane. Da, suntem pe acolo. Adică este lume care zi de zi ne contactează pentru diferite chestiuni legate de Scriptură. Deci, dacă cineva totuși ar dori să se apuce să citească Sfânta Scriptură, ce îi recomandați? Cu ce carte să înceapă? Sau ce parte? Cu Vechiul Testament? Noul Testament? Cu ce carte să înceapă să citească pentru a deveni mai ușor pentru el și să prindă gustul de lectură? Ideal ar fi ca Scriptura să fie citită cap-coadă, pentru că ea se explică pe sine în ansamblul ei. Dar, pe de altă parte, eu sfătuiesc de fiecare dată pe cine se apucă sau cine vrea să citească Scriptura să nu facă abstracții de să spunem, conjunctura psihologică prin care trece. Adică, la ce mă refer? Dacă unul vrea să, sau simte necesitatea să înțeleagă credința creștină mai bine, se apuce cu Evangheliile. Dacă unul, de exemplu, trece prin momente grele, se apuce să citească Iob sau Psalmii. Dacă cineva vrea să înțeleagă problema răului din lume, să ia Geneza. Dacă cineva vrea să înțeleagă, ce știu eu, chestiunile sapiențiale sau știu eu, problemele din această lume, există cartea Proverbelor, cartea lui Ben Sirach sau Ecleziastul, de exemplu, sau Kohelet, cum se mai numește. De aceea, în funcție de poziția psihologică sau, pur și simplu, de atmosfera spirituală interioară a cuiva sau de intenția cu care ar vrea să se apropie, sunt aceste diferite modalități. Evident, idealul este de a citi Scriptura cap-coadă, mereu făcând, ținând cont că Vechiul Testament se oglindește, se luminează în Evanghelii și în scrierile Sfântului Pavel. Ar fi interesant să o citească cap-coadă. Mie îmi spunea cineva că s-a apucat de citit Scriptura. De la început a luat Cartea Genezei, a mers în continuare, s-a oprit la Levitic pentru că s-a împiedicat în listele acelea de nume și în legile de acolo și n-a mai putut să mai meargă mai departe. Dar probabil că una din soluții este, cum ați precizat dumneavoastră, dacă se începe cu Evangheliile, atunci va fi mai ușor. Sigur. E, creează lumina pentru întreaga lectura a Scripturii, fără doar și poate. De altfel, cine citește Vechiul Testament și rămâne doar acolo, nu prea înțelege multe lucruri. Este și episodul acela din Cartea Faptele Apostolilor, unde acel funcționar regal citea din profetul Isaia și nu înțelegea la cine se referă. Sigur, încerca să facă aplicații. E oricum nevoie mereu de, ca în orice altă, să spunem, nu n-a zice știință, dar ca în orice altă aptitudine pe care un om vrea să o aibă, e nevoie de mentori, e nevoie de persoane care să-ți deschidă mintea să înțelegi Scriptura. Tocmai de aceea v-am chemat pe dumneavoastră aici. Dacă ar fi să explicați pe înțelesul oamenilor simpli conținutul Scripturii, cum, ce cărți avem sau cum se împart cărțile, cum ați face-o ca să înțeleagă toată lumea? Aș vrea să spun înainte de toate că această colecție de 73 de cărți a Scripturii nu face altceva decât să relateze, să redea atât cât capacitățile umane pot să o facă, ceea ce se numește relația sau istoria lui Dumnezeu cu omul.
Deci ceea ce această carte prezintă nu este altceva decât un fel de pedagogie a lui Dumnezeu cu omul. Și când vorbim de pedagogie, vorbim de etape, vorbim de răbdare, vorbim de, aș zice, chiar înțelegere din partea lui Dumnezeu, vorbim de respectarea ritmului de creștere a omului și a evoluției istoriei sale. De aceea, cartea aceasta are foarte multe, foarte multe feluri de comportament al uman. De aceea, bun, ca să sintetizez, cele 73 de cărți, știm că compun cele două testamente, cum le numește Sfântul Paul, Vechiul și Noul Testament. Vechiul Testament are 46 de cărți, grupate în patru, ar fi prima parte Pentateuhul sau Legea sau Tora, cum spun evrei, sunt cele primele cinci cărți, practic, care fundamentează istoria sau arată bazele istoriei umanității și în speță apoi a poporului pe care Dumnezeu l-a ales ca să fie intermediarul sau cel prin intermediul căruia a transmis mesajul său. Apoi sunt cărțile istorice, vreo 16, apropo de împărțirea pământului, organizarea poporului, triburile, începutul de monarhiei, stabilizarea acestei monarhii, problemele care au apărut acolo, monarhia și legalitatea s-au întrepătruns nu de puține ori în conflict chiar. Și apoi sunt cărțile didactice sau sapiențiale, Psalmi, Iob, Cohelet, acele cărți care vor să transmită din perspectivă umană înțelegerea omului vis-a-vis de, să spunem, istoria sa sau de comportamentul lui Dumnezeu și așa mai departe. Iar în Noul Testament știm că cuprinde Evangheliile, cele patru, Faptele Apostolilor și câteva scrisori ale Sfântului Paul în principal, dar și ceilalți apostoli, Iacob, Petru, Ioan. Și apoi avem cartea care închide numit Apocalipsul. Deci de la Geneză la Apocalips este istoria mântuirii, aflăm ce a făcut Dumnezeu pentru noi și ce trebuie să facem noi pentru El. Sunteți și responsabil al Oficiului pentru Pastorație Biblică. Cu ce se ocupă acest oficiu? Da, e o întrebare bună. Oficiul pentru Pastorație Biblică, în principiu, trebuie să se ocupe cu animarea sau cu crearea de cadre sau de motivații ca oamenii să poată să se apropie de Scriptură. Am folosit o expresie destul de generică. Practic, încercăm prin diferite inițiative, fie la nivel diocezan, fie la nivel local, să îndemnăm oamenii să citească Scriptura. Metode sunt foarte multe, fie lectura directă, fie lecția divină, fie momentele, să spunem, de campus parohial, unde pot fi introduse ușor teme biblice. În orice caz, foarte multe metode sau moduri de a îndemna oamenii să se apropie de Sfânta Scriptură. În imaginele care au derulat pe ecran, au putut fi văzute anumite momente din activitatea pe care o aveți dumneavoastră în cadrul acestui oficiu. Printre altele am văzut și un fel de școală de a citi Scriptura sau de lectori. În ce constă? Acele inițiative deja începute în 2013 au rolul de a ajuta pe cei care își dau disponibilitatea să citească în cadrul liturghiilor sau în cadrul liturgiei, în cadrul ceremoniilor, să o facă bine, să citească Sfânta Scriptură sau textele de acolo, în așa fel încât cei care participă la diferitele celebrări să și înțeleagă. De aceea numim cursul de lector, pentru că în liturgia noastră există această funcție sau slujire a lectorului, acelui care își împrumută glasul și nu numai, ca Dumnezeu să poată să vorbească în mod viu și astăzi. De aceea e necesar ca să se cunoască anumite reguli de citire, de intonație, anumite reguli de poziționare și așa mai departe. Sunt lucrurile absolut elementare pentru o bună lectură sau pentru o bună citire a Cuvântului lui Dumnezeu în cadrul liturgiilor. Sigur, am fost mai multe inițiative. Am văzut de fiecare dată cu uimire setea oamenilor
nu numai pentru a citi cuvântul Dumnezeu, ci și pentru a-L putea reda bine. Și lucrul acesta ne încântă și știm că va fi mereu actual. Cu alte cuvinte, se face o pregătire a celor care citesc în biserică, în cadrul liturghiei, primele lecturi în duminica din Vechiul Testament și din scrisorile Sfântului Apostol Paul, pentru ca să proclame cât mai bine cuvântul lui Dumnezeu. Ce alte activități mai avem? În cadrul oficiului completat cu ceea ce poate face departamentul de cercetare biblică, încercăm să găsim și să propunem variate sau diferite inițiative, toate menite să ofere poporului Dumnezeu siguranță că cuvântul lui Dumnezeu vorbește încă sau este încă viu și în același timp să și ajute să se înțeleagă. Sigur că am multe idei în cap și unele încep deja să le pun în practică. Mă refer, de exemplu, la o inițiativă care este chiar proaspătă de curând, aceea de a da credincioșilor materiale care să fundamenteze, de exemplu, identitatea sacramentelor din biserica noastră. Sau a pregăti materiale pentru ca credincioșii să poată să se roage cu textul biblic, așa numită lecție divină. Sau, în colaborare cu cineva de la Cluj, încercăm să explicăm primele capitole din Geneza într-o formă, să spunem, modernă, prin videocateheze. Folosim tot fel de materiale și tehnici moderne. Apoi, ceea ce mie îmi stă cel mai tare la suflet este de a crea sau de a pune bazele unei inițiative de tipul să traducem comentarii, pentru că nu avem cum să facem deocamdată, să traducem acele materiale, comentarii care explică Scriptura și să le traducem, să le punem la dispoziția oamenilor. Suntem chiar la finalul acestei emisiuni. Vă mulțumesc mult pentru participare la această emisiune legată de Scriptură, legată de importanța citirii Cuvântului lui Dumnezeu, de aceste două ediții pe care le-ați prezentat accesibile oamenilor. Mulțumesc mult, Părinte Eduard Patrașcu, pentru participare. Dragi telespectatori, vă mulțumesc și dumneavoastră că ați rămas cu noi aproape jumătate de oră. Îndemnul este același, de a ne apropia de Scriptură, de a o citi sau măcar de a o asculta cu atenție atunci când mergem la biserică, pentru că în cadrul liturghiei se proclamă textul sfânt, cuvântul lui Dumnezeu. La revedere, ne întâlnim peste două săptămâni.